După recoltarea cartofilor, aceștia trebuie uscați bine, mai ales dacă intenționăm să-i păstrăm pentru iarnă. Uscarea lor durează între o săptămână și 3 săptămâni. Pentru uscarea lor se presară cartofii pe podea sau pe o suprafață plană, într-o încăpere uscată și rece sau chiar și o terasă. Nu este bine să așezăm cartofii la soare, deoarece tuberculii vor deveni verzi prin expunerea lor la razele solare. Este bine ca și locul în care îi uscați să fie puțin întunecat, adică un garaj, un ambar sau o cămară. După uscarea lor se începe sortarea. Sortarea se face în funcție de necesități. În cazul meu am mult mai mulți cartofi decât am nevoie și o să-i aleg în prima fază pe cei mai mari și pe cei mai sănătoși. De-a lungul timpului am învățat să nu păstrez mai multe legume decât am nevoie, deoarece o prea mare cantitate de legume neconsumate ajung să se altereze și constituie mai mult un disconfort. Tuberculii mai mici se sortează separat și se păstrează pentru semințe pentru a fi semănați în anul viitor. O parte din cartofi care sunt ușor alterați, tăiați, se pot sorta și se pot oferi animalelor. Eu păstrez tuberculii în cutii. Se păstrează cel mai bine în cutii. Ideal ar fi să fie de lemn. Așa se pot observa și mai ușor tuberculii deteriorați, căci aceștia infectează rapid și pe ceilalți și duce destul de rapid la distrugerea completă a stocului de cartofi. Temperaturile la care se păstrează cartofii sunt între 2 și 5 grade Celsius. Cele scăzute, până la 2 grade, pot duce la degerături la cartofi, iar o temperatură mai mare de 7 grade sau mai mult va face să cartofii se încolțească. Ideal, cartofii trebuie păstrați într-o pivniță, unde temperatura este între 2-3 grade Celsius, umiditate de 80%, cu un sistem de ventilație bun și fără mirosuri neplăcute sau mucegai. Cartofii mai pot fi păstrați și în saci, dar de tip plasă, pentru a avea o vizibilitate bună în cazul în care încep să se strice. Esențial în păstrarea cartofilor este ca recipientul să respire, cu alte cuvinte să aibă găuri de ventilație în el.